Hai, salutare! Și astă seară am să-ți arăt cum să pregătești oul de ramen perfect. Știi oul ăla care îl tai așa și curgi zeamă în el? Ăsta o să-l facem astăzi. Am fiert ouăle. Cel mai important lucru este fierberea ouălelor, da? Le-am fiert 5 minute și jumătate. 5 minute și jumătate, nu mai mult, nu mai puțin, baie de apă rece, dacă se poate chiar cu gheață, da? Este foarte importantă calitatea ouălor. Folosiți ouă de casă. Și acum, ia uite aici, pun 10 ml de ulei de susan, da? Sos de soia, cea mai mare cantitate, da? Sos de soia, acoperim ouăle, le acoperim, fish sauce, pentru un umami flavor, da? Fish sauce, și eu îi mai pun și niște sake. Și lăsăm la marinat 24 de ore, 48 de ore, 36 de ore, cu cât mai mult, cu atât mai bine. Vă pupă bucătarul și am să revin cu un clip să vedeți cum arată oul în interior. V-am pupat, până atunci dați un like, dați un share și nu uitați să vă abonați la canal. Hai!